Am avut istorie universală, istoria românilor, ne dorim și o istorie locală, este foarte important să cunoaștem istoria localității în care ne-am născut. Schimbăm forma, apare un obiect care se cheamă istorie, dar în care se regăsește componenta universală, componenta națională care se axează în totalitate pe problematica istorică a spațiului românesc și componenta locală. Vedeți că am schimbat forma, nu și conținutul, nu și esența. De aceea declar, istoria românilor rămâne la ea acasă, ea în continuare se regăsește în area pedagogică a Republicii Moldova. Nu există niciun temei ca să declar că în Republica Moldova școlile rămân fără istoria românilor și că generațiile în creștere nu vor studia istoria românilor. Astfel, obiectul istoria va include 50% spațiu universal, 45% spațiu românesc și 5% spațiu local.